În ajunul Zilei Independenței Republicii Moldova, la 26 august, România a decis să acorde un nou ajutor cetățenilor celuilalt stat românesc, 100.000 de teste rapide antigen pentru lupta împotriva COVID-19, iar vineri 3 septembrie acestea au ajuns la Chișinău. Ținem minte că am primit pe parcurs și în toată perioada pandemiei, România de fapt a fost unul din cei mai puternici parteneri, într-adevăr un frate adevărat, și am primit, în primul rând, primele loturi de vaccin care au venit aici în Republica Moldova și ne-au ajutat să soluționăm problema și avem 500.000 de vaccin primit de la poporul român. Ține minte foarte bine toate ajutoarele pe care le-am primit anul trecut, în 2020, anul acesta de milioane de euro. Și acest lot de teste rapid, de asemenea, este foarte important pentru noi, fiindcă acum pe acest val care vine avem nevoie să testăm la timp, să izolăm oamenii, să stea acasă în perioada îmbolnăvirii, astfel ca să nu ajungem să culegem cazuri grave. Eu vă mulțumesc foarte mult, domnule ambasador, și îmi exprim nu doar recunoștința, dar respectul pentru echipele care au făcut acest lucru, care de fiecare dată au venit spre noi, au adus aceste ajutoare și atunci când suntem uniți și, într-adevăr, probabil, solidaritatea este cel mai important element care ne lipsește și lipsește adesea când ne confruntăm cu anumite probleme. Utilizez această posibilitate și chem oamenii, anume la solidaritate, fiindcă este timpul ca să facem un efort să revenim încet la normalitate, deoarece, într-adevăr, am obosit de această pandemie. Se întâmplă lucruri destul de grele pentru unele familii atunci când au pacienți spitalizați sau chiar decese și ar trebui, într-adevăr, să ne conjugăm eforturile, ministerele, autoritățile, medicii, presa, oamenii, ca să ajungem la această normalitate. Asta ar însemna, în primul rând, să ne vaccinăm, în al doilea rând, să ne testăm, să purtăm masca, așa cum o facem noi acum seara, și să încercăm să fim sănătoși. Vă mulțumim, domnule ambasador. Vă mulțumesc și eu pentru cuvintele frumoase, vă salut cu respect pe toți. Este o onoare, o plăcere și o imensă bucurie pentru mine să fiu astăzi seara aici, pentru a fi martorul acestei solidarități frățești de care dă dovadă Guvernul României pentru Republica Moldova. Și mă bucur cu atât mai mult că acest transport consistent de 100.000 de teste antigen rapid sosește în Republica Moldova la câteva zile după ce Republica Moldova a trecut prin două aniversări foarte, foarte frumoase. Am aniversat recent 30 de ani de declarație de independență, pe data 27 august, pe data 31 august am sărbătorit împreună limba noastră cea română și iată, cu acest prilej, Guvernul României, România, poporul român, vă face dumneavoastră un cadou care credem că vă va ajuta să fiți mai sănătoși, să fiți mai responsabili și să reușim ca împreună, prin solidaritate și responsabilitate, să ieșim din această nenorocită de pandemie. Aș folosi acest prilej pentru a sublinia faptul că trebuie să avem încredere în oameni de știință, trebuie să avem încredere în medici și să fim convinși că doar prin vaccin și prin comportament responsabil vom reuși să revenim la viața normală pe care ne-o dorim cu toții. Și evident, reiterez și eu apelul făcut de doamna ministru, vaccinarea reprezintă soluția, comportamentul responsabil reprezintă obligația pe care cu toții o avem unii față de ceilalți, pentru că cu toții dorim să trăim liber. Și mă bucur că acest transport consistent se adaugă celor deja ajunse în Republica Moldova, vorbim de peste 500.000 de doze antivaccin, echipamente, măști de protecție și transportul și aceste teste rapide, de fapt, reprezintă îndeplinirea unei promisiuni pe care ministrul român al afacerilor externe i-a făcut-o doamnei președinte Maia Sandu cu prilejul vizitei pe care a efectuat-o pe data de 23 iulie a anul curent. Odată în plus, România demonstrează că își respectă promisiunile și, indiferent de ceea ce se întâmplă, iubirea noastră și sprijinul și solidaritatea care am dat dovadă față de Republica Moldova sunt, în ceea ce ne privește, transpartinice. Mulțumesc pentru atenție. Doamna ministru, să ne spuneți dacă se cunoaște deja unde vor fi folosite aceste teste antigen. Deci, până acum, ambulanțele nu au fost dotate cu teste, deci ele doar puteau stabili diagnosticul
de suspecție de COVID. Acum vom echipa absolut toate deci, ambulanțele cu teste și ei vor putea să testeze, deci la fiecare solicitare, atunci când suspectă că este COVID, deci vor putea să testeze acești pacienți, astfel că atunci ei rămânând acasă să nu mai aibă nevoie a doua zi să meargă undeva, să caute o testare, deci într-o instituție publică sau privată. Toate sunt pentru ambulanțe? Sau Nu doar pentru ambulanțe, mai rămân, desigur. Există nevoie, există necesitatea în aceste teste, să testăm acum tot mai mult, cu atât mai mult că ne dorim să solicităm oamenilor să se vaccineze, dar totodată respectând dreptul lor la alegere, deci ei vor trebui și să se testeze. Există Da, mă scuzați. Da. Există probabilitatea ca aceste teste să fie folosite și pentru profesorii care... Dacă vom folosi aceste teste pentru școală, le vom folosi pentru copii, acolo unde, de exemplu, nu sunt respectate condițiile și infrastructura nu dă posibilitatea ca copiii să meargă fizic la școală. Deci noi discutăm această variantă pentru ca să avem cât mai mulți copii cu prezența fizică la școală. Folosesc acest prilej pentru a vă asigura de faptul că cei care au făcut acest transport, eroii noștri de la Inspectoratul General pentru Situații de Urgență, cu siguranță vor face și alte transporturi dacă necesitățile vor fi acolo. Și folosesc acest prilej pentru a le mulțumi tuturor celor care au făcut posibil ca atunci când a fost mai mare nevoie în Republica Moldova, România să dea dovadă de faptul că vă suntem aproape. Marți 31 august, Ambasada României la Chișinău, în cadrul acțiunilor de marcare a Zilei Limbii Române, a organizat o ceremonie de înmânare a medaliei Centenarul Marii Uniri și brevetelor aferente unor personalități din Republica Moldova. Este vorba de Rotaru Teodora, Elena Pintelei, Viorica Moraru, Vitalie Ciobanu, Alexandru Bantoș, Alexandru Grecu, Nicolae Bodgros și Tudor Ungureanu. Distincțiile au fost conferite prin decret prezidențial de către președintele României Klaus Werner Iohannis și înmânate de către ambasadorul României în Republica Moldova, excelența sa Daniel Ioniță, care a menționat cu această ocazie că rezultatul alegerilor parlamentare de 11 iulie curent inspiră mai multă încredere și optimism în ce privește perspectiva consolidării relațiilor bilaterale și evoluției Republicii Moldova pe calea sa europeană ireversibilă, singurul obiectiv pe care România l-a urmărit și îl urmărește consecvent în continuare și care oferă garanții de securitate, stabilitate și prosperitate pentru toți cetățenii Republicii Moldova. Ambasadorul României la Chișinău, excelența sa Daniel Ioniță, a amintit în context că prezența la Chișinău a președintelui României de 2 ori în mai puțin de 9 luni constituie o esență a consolidării relațiilor speciale dintre România și Republica Moldova, bazate pe comunitatea de limbă, istorie, cultură și spiritualitate. Ar mai fi de spus că în ciclul de acțiuni organizate de ambasadă se înscriu și cele prilejuite de aniversarea 30 de ani de relații diplomatice între România și Republica Moldova și de centenarul Teatrului Național Mihai Eminescu din Chișinău. La evenimentul de înmânare a medaliei Centenarul Unirii au fost prezenți Adrian Dupu, secretar de stat al Departamentului pentru Relațiile cu Republica Moldova, Guvernul României și senatorul Viorel Badea, care ulterior, împreună cu ambasadorul României la Chișinău, au depus flori la busturile celor 31 mari poeți, scriitori și patrioți români de pe Aleea Clasicilor din grădina publică Ștefan cel Mare și Sfânt. Miercuri 1 septembrie, o delegație a Parlamentului Republicii Moldova, condusă de președintele legislativului Igor Grosu, a participat la ceremonia de deschidere a lucrărilor celei de-a doua sesiuni a Camerei Deputaților a Parlamentului României. La ședință au fost prezenți senatori și deputați, alți oficiali, înalte fețe bisericești, membri ai corpului diplomatic acreditați la București. Igor Grosu a ținut un discurs în care, întâi de toate, a mulțumit pentru sprijinul constant și mereu oportun pe care l-a acordat statul român Republicii Moldova de-a lungul celor 3 decenii de la proclamarea independenței. Onorată asistență, dați-mi voie să invit la tribună pe domnul Igor Grosu, președintele Parlamentului Republicii Moldova. Vă rog, domnule președinte. Stimați parlamentari, onorată asistență, dragi prieteni, vă mulțumesc pentru invitație, mulțumesc domnule președinte Orban, este o onoare pentru mine să mă aflu aici
și să vă pot adresa câteva cuvinte în calitate de președinte al Parlamentului Republicii Moldova. Vin să vă mulțumesc pentru sprijinul constant și mereu oportun pe care l-a acordat statul român Republicii Moldova pe parcursul a 3 decenii de la declararea independenței. România este principalul avocat al Republicii Moldova în aspirațiile sale de integrare europeană și sperăm că următorii ani vor fi decisivi în efortul nostru de apropiere de Uniunea Europeană. Vin să vă mulțumesc în mod public și pentru mâna frățească întinsă, dezinteresat de România, într-un moment de cumpănă pentru Republica Moldova, în timpul pandemiei de COVID-19. Acum 1 an și jumătate, pandemia ne-a prins cu o guvernare fără legitimitate, coruptă, incompetentă, cu instituții fragile și oameni deznădăjduiți. De aceea, modul exemplar în care a acționat atunci statul român, din puținul pe care l-al avea și cu problemele proprii pe care le avea, ne-a ajutat foarte mult în combaterea pandemiei. Dar cel mai important, a salvat sute și poate mii de vieți omenești. Vă suntem sincer recunoscători pentru aceasta. Vin de la Chișinău cu vești bune. După alegerile prezidențiale din toamna anului trecut și cele parlamentare extraordinare, Republica Moldova se întoarce, după ani de rătăcire, pe drumul cel bun, pe drumul dezvoltării și modernizării de tip occidental. Este drumul care ne va aduce libertate, dreptate, prosperitate în cadrul familiei europene. Președinția, Guvernul, Parlamentul Republicii Moldova au astăzi un mandat ferm pentru a curăța, dezvolta și deschide țara spre exterior. Nu va fi deloc ușor, dar niciodată în ultimii 30 de ani nu s-a simțit în Republica Moldova o dorință mai mare, mai sinceră, de a duce politicul în slujba cetățeanului și de a construi un stat puternic, cu instituții funcționale și eficiente, care să lucreze pentru oameni. Prioritățile noastre sunt prioritățile oamenilor. Lupta împotriva corupției și consolidarea statului de drept, întărirea instituțiilor, dezvoltarea economiei prin susținerea antreprenoriatului și crearea unor locuri de muncă generatoare de prosperitate și oportunități pentru oameni de a rămâne acasă. Investirea în dezvoltarea comunităților ca să beneficieze de standarde decente de viață, promovarea unor politici sociale responsabile, în special în raport cu cei mai vulnerabili, începând cu pensionarii. După 10 de ani în care statul nostru nu a lucrat pentru cetățeni, dar pentru un grup de oameni grupați în jurul celor care au capturat statul, Republica Moldova a venit timpul schimbării. Acum este timpul să pornim vremuri bune pentru Republica Moldova, să ne dezvoltăm prin accelerarea integrării europene și să lucrăm foarte strâns cu cei care au expertiza și experiența. Și aici gândul meu vine în primul rând la România. Suntem într-un moment extraordinar al relației noastre bilaterale, la care atât la nivel politic, parlamentar, executiv, guvernamental, dar și la nivel societal, compatibilitatea este deplină. Îmi spunea cineva recent că nu e ușor să-i aduni pe români împreună, în special atunci când vine vorba despre politică. Dar victoria președintelui Maia Sandu din noiembrie anul trecut și a Partidului Acțiunii și Solidaritate
din 11 iulie a reușit acest lucru. Acum avem șansa istorică să ne realizăm obiectivele comune spre beneficiul cetățenilor de pe ambele maluri ale Prutului. Sunt sigur că în anii următori vom fi foarte ocupați cu toții cu proiecte comune de infrastructură de transport, energetică, de educație sau telecomunicații, de sporirea investițiilor care să creeze locuri de muncă cu încurajarea schimburilor culturale și educaționale. Avem datoria să facem ca oamenii de pe ambele maluri ale Prutului să trăiască mai în siguranță și mai bine acasă, împreună, în Europa unită. În calitate de președinte a Parlamentului, sunt sigur că putem face din relația noastră interparlamentară un punct cheie al parteneriatului frățesc și strategic dintre cele două state, atât în proces de integrare europeană, dar și în abordarea provocărilor pe care le avem cu toții: pandemie, creștere economică durabilă, scăderea populației, creșterea inegalităților economice și sociale. Putem colabora și putem găsi împreună soluțiile cele mai bune. Am încrederea că, prin soluțiile concrete pe care le vom găsi și prin instrumentele pe care le avem la dispoziție, vom putea atinge obiectivele comune de care au nevoie cetățenii noștri. Dragi prieteni, Republica Moldova se deschide. Republica Moldova se transformă. Republica Moldova vrea să lucreze pentru securitate, prosperitate și dezvoltare alături de partenerii săi. Mă aflu aici pentru a transmite un mesaj de încredere și de îndemn la acțiune. Hai să dăm mână cu mână, să construim un viitor comun aici, la noi, acasă, în Europa. Vă mulțumesc! În aceeași zi, miercuri 1 septembrie, președinta Senatului, Anca Dana Dragu, a avut o întrevedere cu președintele Parlamentului de la Chișinău, Igor Grosu. În cadrul discuțiilor s-a agreat deschiderea unor oportunități de cooperare aprofundată între cele două state românești pe toate palierele, inclusiv la nivel de comisii parlamentare, pentru luarea deciziilor necesare avansării agendei bilaterale, în condițiile în care România a fost și va rămâne cel mai apropiat și mai sincer prieten al Republicii Moldova. De menționat că șeful legislativului de la Chișinău s-a aflat în vizită oficială la București, la invitația președintelui Camerei Deputaților Parlamentului României, Ludovic Orban, care a declarat că se bucură de această vizită, cu atât mai mult cu cât o consideră istorică, acum când în Parlamentul de la Chișinău există o majoritate foarte clară care transmite constant semnale de democratizare, de integrare europeană și de colaborare prietenească, frățească între Republica Moldova și România. Tot miercuri 1 septembrie și ministrul afacerilor externe Bogdan Aurescu l-a primit pe președintele Parlamentului Republicii Moldova, Igor Grosu, aflat în vizită oficială la București. Cei doi oficiali au evidențiat pașii concreți în ceea ce privește relansarea cooperării bilaterale pe toate palierele, precum și perspectivele pozitive pentru avansarea proiectelor de interes strategic între România și Republica Moldova, în special în domenii precum energie și infrastructură, cu impact pozitiv asupra consolidării economice a Republicii Moldova. Ministrul Aurescu a arătat că România susține o reglementare cuprinzătoare, pașnică și durabilă a dosarului transnistrean, cu respectarea suveranității și a integrității teritoriale a Republicii Moldova în frontierele sale recunoscute la nivel internațional și fără afectarea viitorului său pro-european. Președintele legislativului de la Chișinău a expus prioritățile în materie de reforme, în special în domeniul justiției și luptei împotriva corupției, modernizării și eficientizării administrației publice și atragerii de investiții în Republica Moldova. De asemenea, a mulțumit României pentru întregul sprijin acordat, inclusiv în legătură cu pandemia COVID-19.
Joi 2 septembrie, secretarul de stat al Departamentului pentru Relația cu Republica Moldova, Adrian Dupu, l-a avut în calitate de ospete pe șeful legislativului de la Chișinău, Igor Grosu, împreună cu o delegație de deputați. Discuțiile s-au concentrat asupra rolului pe care îl are departamentul în promovarea istoriei, culturii și tradițiilor care leagă cetățenii de pe ambele maluri ale Prutului. Cei doi oficiali au discutat despre proiectele de care DRRM le finanțează și despre posibilitățile viitoare de cooperare. Președintele Parlamentului Republicii Moldova, Igor Grosu, l-a asigurat pe secretarul de stat, Adrian Dupu, de toată deschiderea și susținerea sa. Un acord de cooperare și înfrățire a fost semnat între comunele Svinița, județul Mehedinți, primar Nicolae Curici, și Hanska, din raionul Eloveni, primar Elena Moșneaguțu, relatează portalul Românilor de Pretutindeni, Jurnalul Românesc. Evenimentul s-a desfășurat în cadrul festivalului Smochinelor din comuna Svinița, la 27 august, când basarabenii sărbătoresc Ziua Independenței Republicii Moldova. Cu acest prilej, într-un discurs al său, primarul comunei Hanska, Elena Moșneguțu, și-a exprimat dorința reunificării celor două state românești. Semnarea acordului de înfrățire și cooperare dintre comuna Svinița, România și satul Hanska, Republica Moldova, e o piatră de temelie a parteneriatului administrativ între cele două localități. Astăzi, pentru noi, e momentul întregirii familiei comunitare, a cercului de prieteni, când iată dăm mână cu mână peste Prut, trecându-l cu încredere că mâine ne vom regăsi împreună în interiorul unui stat integru și stabil. E un moment important din istoria actuală a acestor două localități, semnarea acestui acord de înfrățire și cooperare, când intenția de ieri devine fapte astăzi. Dragii mei, poporul nostru dintotdeauna a fost un popor ospitalier, cu bune practici, cu oameni harnici. Nu ne deosebește limba vorbită, nu ne deosebesc tradițiile pe care le-am moștenit, le păstrăm și transmitem din generație în generație. Dar uite că istoria a făcut să ne despartă. Momentele prin care autoritățile publice de pe cele două maluri ale Prutului realizează aceste acorduri de înfrățire și cooperare reprezintă fiecare dintre ele o picătură mai mică sau mai mare de realizarea unui ideal comun pe care ne-l dorim reînfăptuit mai bine de 100 de ani deja. Și cred eu și generațiile noastre, împreună cu generațiile care vor urma, vor înțelege că este o necesitate vitală a acestui neam reunificarea principatelor române, așa cum s-a făcut acum 103 ani de zile în urmă. Onorată asistență, astăzi, cu o mândrie în suflet, izvorâtă din sentimentul dragostei de neam și țară, sunt alături de voi și trăiesc ziua de 27 august, e ziua Independenței Republicii Moldova. Astăzi, Moldova de dincolo de Prut își marchează cei 30 de ani de independență. În acest context, domnule președinte al Consiliului Județean Mehedinți, domnule primar al Comunei Svinița, vă mulțumim pentru oportunitatea pe care ați putut să ne oferiți anume în această zi cu intensitate națională pentru noi. Un mare mulțumesc din suflet tuturor locuitorilor acestei minunate comune pentru faptul că ne-ați acceptat în familia voastră. Dumneavoastră tuturor, vă mulțumesc pentru faptul că sunteți parte a acestui eveniment istoric. Vă mulțumesc pentru deschidere și prietenie și rămân cu încrederea că împreună vom putea atinge acel obiectiv comun pe care ne l-au încredințat cetățenii, grija față de oameni. Doamne ajută și vă îmbrățișez cu drag, dragii mei. Vă mulțumesc!
La 31 august, către Ziua Limbii Române, la Chișinău, la Centrul Expozițional Constantin Brâncuș, a fost vernisată cea de-a 31-a ediție a expoziției concurs Saloanele Moldovei. Tradițional, expoziția întrunește artiști din cele două state românești, reprezentând creația contemporană de pe ambele maluri ale Prutului. Expoziția este organizată în parteneriat cu Ministerul Culturii, Complexul Muzeal Iulian Antonescu din Bacău, România și Uniunea Artiștilor Plastici din Republica Moldova. Expoziția va fi deschisă până pe 16 septembrie. Joi 2 septembrie, ambasadorul României la Chișinău, excelența sa Daniel Ioniță, a avut o întrevedere cu ministrul afacerilor interne, Ana Revenco, în cadrul căreia au discutat despre relațiile bilaterale moldo-române, inițiative și proiecte de interes comun în beneficiul cetățenilor. Cu această ocazie, ministrul Ana Revenco și-a exprimat recunoștința față de statul român pentru susținerea și sprijinul acordat subdiviziunilor Ministerului de Interne, în special în perioada dificilă a pandemiei. Oficialii au discutat despre riscurile și problemele actuale, precum și prioritățile majore de viitor care vizează consolidarea cooperării în domeniul afacerilor interne, în special prevenirea migrației ilegale, securizarea frontierei și reluarea patrulării mixte la frontiera moldo-română, organizarea activităților echipelor comune de investigații, organizarea reuniunii sectoriale cu participarea echipelor Ministerului Afacerilor Interne din Republica Moldova și România, dar și participarea în comun la lichidarea consecințelor calamităților naturale. Un subiect important abordat în cadrul dialogului bilateral a vizat schimbul de bune practici în domeniile de migrație și azil, siguranță rutieră, ordine și securitate publică și prevenirea criminalității cibernetice. Cu prilejul începutului unui nou an școlar, la Paraclisul Mitropolitan, un sobor de preoți condus de părintele consilier Victor Ghimpu a înfăptuit un Te Deum pentru elevi și studenți, informează Mitropolia Basarabiei. După slujbă, părintele Vasile Domenti, licențiat și magistru în filologie, a prezentat cu ocazia sărbătorii limba noastră cea română câteva argumente ce țin de falsa teoria limbii moldovenești, înfățișând celor prezenți scrieri și cărți vechi în care se demonstrează, inclusiv și prin tipăriturile mitropolitului Bănulescu Bodone, că limba celor de la Nistru până la Tisa este româna. Evenimentul s-a încununat cu o donație din partea înalt preasfințitului Petru, unor 10 copii din familii social vulnerabile, ghiozdane, rechizite școlare, dicționare și cărți cu povești românești. Acest proiect este realizat cu sprijinul Secretariatului General al Guvernului României, Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova.